Dacă în prima zi de Paște oamenii s-au ospătat cu drop, friptură de miel, ouă și pască, astăzi au dat mâncarea pe mișcare. Vremea nu a fost în favoarea celor care au vrut să iasă la alergat, iar sălile de fitness au fost în mare parte închise. Așadar, o variantă plăcută de a-și petrece a doua zi de Paște a fost pentru mulți airsoft-ul. Obiectivul, capturarea mielului. Ce a presupus jocul și dacă a fost capturat mielul Vasilică, aflați din materialul următor. Este a doua zi de Paște, iar în timp ce unii stau la masă sau merg la naș și se bucură de bunătățile specifice acestei sărbători, alții au venit să facă sport, însă nu orice fel de sport, ci mai precis airsoft. Pentru cine nu știe, airsoftul este un sport practicat în toată lumea în care jucătorii efectuează anumite misiuni cu ajutorul unor replici de arme reale și în care sunt folosite echipamente și tactici militare. Iar la zile speciale și misiunea trebuie să fie una specială. De data aceasta, obiectivul a fost unul clar, și anume capturarea mielului. Ai capturat mielul? Am capturat mielul. A fost foarte bună apățat după. Da, avem un obiectiv nou cu ocazia sărbătorii de Paște. Am pus la mijlocul hărții un miel de pluș, bineînțeles. Una dintre echipe trebuie să-l captureze și să-l aducă în bază. Pe urmă, următoarea rundă, cealaltă echipă trebuie să atace și să-l salveze. Și la final, mielul va conține un premiu. Dacă în momentul în care ai luat mielul, te-ai omorât, l-ai lăsat jos și te duci în zona de siguranță, da? Oamenii preferă o activitate sportivă precum airsoftul pentru că este solicitantă, iar după un ospăț ca cel de Paște, e nevoie să ardă calorii. Foarte solicitant. După 2 ore ești un pic obosit. A fost foarte distractiv, ne-am strâns, am fost 10 persoane, 2 echipe de câte 5, a fost super distractiv. Deci e o activitate bună de dat drobul jos, cozon. Absolut. Pentru că ieri toată ziua am stat numai la masă, ouă, cozonac, pască, toate cele, miel, iar astăzi am venit să dau caloriile jos, pentru că ieri au fost foarte multe, iar azi ne-am strâns la un joc, ardem calorii, ne distrăm, ne simțim bine, fiind ultima zi de mini-concediu, de mâine la muncă, trebuie să ne și distrăm, nu? Jucătorii spun că odată ajunși aici, cu greu poți face față tentației de a nu reveni. Prețul unei ore pline de adrenalină și distracție, cu tot cu echipamentul de care aveți nevoie, este de 50 de lei. Băieții, sunteți gata? Afirmativ. Drept muniție sunt folosite bile de plastic, așadar puteți sta liniștiți. Mielul Vasilică a fost în siguranță.